Zice să rămână. Din cine ați învățat? Doamne, am furat meseria, Doamne. Da, deci meseria se... Deci cred că e singurul furt care nu considera păcat, nu? Da, așa e, așa e. Deci eu aveam 3-4 ani, aveam 2 sculptori, 3 vecini și mergeam și mă uitam. Și normal că nu mă lăsa să lucrez cu dălțele așa, astea și eu în cap mă gândeam cum fac. Am un frate care e mai mare cu 5 ani și el a început să sculpteze. Mă uitam și la el și la oameni. Și aveam cam 6 ani și am zis la tăticul, domnule, îl făm și mie dălți, că normal nu-i voie să umbli cu dălțile din 2 motive. Te poți accidenta sau le cad jos sau dai în piatră și să se... Și când au fost duși de acasă, am luat o scândură, un creion, am desenat și am ținut minte colț ușor, ghință de lup, o rozetă și am făcut empiric, cum am putut. Și am zis, tăticule, să-mi faci și mie dălți, că și eu știu sculpta. Copil, m-a dat și eu mare. Fratele meu a recunoscut că nu a făcut el și atunci și prin muncă, mai învăț și acum. Și am mai învățăm. Dumnezeu a ajutat ca în satul nostru, în Filul de Sus, să fie cel puțin 5-6 meșteri, sculptori, pe care am cunoscut. La care, normal, fiind și curios și mai ales interesat, am luat anumite idei, sfaturi. Toată lumea știe că lemnul, sper că știe că lemnul se taie când e perioada de vegetație cea mai puțină, deci din decembrie până în februarie, dar contează și luna. Și luna. Și luna. Fazele lunii. Fazele lunii, da. Eu știu că trebuie în lună plină. S-ar părea că dacă e lună nouă, lemnul mai lucrează. Normal că bătrânii noștri o tăiat lemnul, nu industrial, sărace cu cherezul. Așa și trebuie. Și nu era forțat lemnul. Erau mai multe variante. Unii ziceau că e bine să-l ții 2-3 ani în coajă, la umbră. Unii bătrâni au zis că făcea un șanț și îl acoperea cu paie și cu pruină de la animale. Și să ținea, ce am văzut eu, până alburnul, marginea albă a lemnului, putrezea. De-aia porțile vechi, nu rar care scrăpate, pentru că lemnul oricum lucrează. Și după ce îl debitau, câteodată îl ciopleau cu supradimensiune, cu 2-3 cm și după aia, după ce îl lăsa încă un pic, oricum mai crăpa, era greu să scoți inima din el ca să faci pătrat. Și după aia îl cioplea și îl bărdălea. Barda, știți, securița aceea mică, și cu rindeaua de mână cu jilăul finisa, după care lucra. În zona noastră, în fielduri, deci porțile toate erau jose, nu erau acoperite. Deci porțile cu stâlpii de 4 metri după anii 60. S-au făcut de 4 metri ca să intre carul cu fân și plus să fie acoperită ca să fie protejată. Am înțeles. Deci porțile înalte sunt de factură mai recentă decât am putea zice. Și oricum reprezintă statutul social, nu oricine își permite. Mai se făceau la biserici, oricum la început au fost simple. Deci la început se cioplea. Dacă facem o istorie, la început era 2 pari cu nuiale împletite și din scândură care se numea vraniță. Nu leasă, vraniță. Cu timpul au evoluat, fiind o zonă împădurită cu stejar mult, stâlpii, omul și-i procura cum putea și cioplea și nu-i sculpta numai o rozetă, simbolul soarelui sau ceva pe capiteliu, sau îi tăia forma capului de om și în timp unii și-au permis și au făcut câteva porți și văzând alții, hai să fac și eu. Deci lucrurile au evoluat. Să vă întreb puțin acum despre modelele care se fac de regulă pe o poartă, cel puțin în satele românești. Care sunt modelele care le faceți de cele mai multe ori? Eu pot să zic de zona mea de comuna Filduri, pentru că fiecare are specificul, ce să zic. Deci bătrânii noștri făceau modele nu mai simple. Modelul predominant era vița de vie sau motive florale. Și sus era simbolul soarelui. Așa, rozete. Rozete.
Spuneți-mi, porți mici, deci nu înalte, ca la filmul. În ultima vreme ați avut comenzi de porți Nu mici? numai la muzeu, pentru că s-a interesat părintele, un preot deosebit, Doamne ajute, părintele de la Bădăcini. Așa. Și împreună cu muzeografii de la Zalău, au venit la noi la Fielduri, au făcut câteva poze și împreună am găsit o formulă să păstrăm tradiția și să... Am înțeles. Da, e ceva fain. Chiar. Stil vechi. În 1985 m-am înscris în școala, că atunci a fost o școală de sculptură în Huiedin. Am înțeles. Făcută de Anton János, din Izvorul Crișului. În primul rând, sculpta numai sculpturi tradiționale, deci nu a fost vorba de porți atunci. Numai sculptură tradițională pe obiecte cum sunt maiurile, de exemplu, maiuri sau teico, deci dulăpioare în colț, scaune sculptate, deci în primul rând mobilier mic, dar deci asta am început să sculptez, să fac sculptura asta tradițională. Și bineînțeles că am progresat și în meseria de tâmplar, am lucrat 20 de ani în fabrica de mobilă din Huiedin și între timp tot în timpul liber m-am ocupat de sculptură, de sculptura tradițională de aici din zonă. Deci nu e amestecată nici cu sculptura din Secuime sau din Maramure sau din... Deci sculptura tradițională. Nici măcar nu cred că este un amestec între satele românești și satele ungurești, cred că. Nu? Există un specific pentru fiecare comunitate în parte. Da. Deci asta este sculptură tradițională maghiară, ungurească, de aici, din zona Ținutul. Mie îmi place, nu țara Călatei, cum se zice, că ținutul Călatei. Deci nu țara Călatei. Ținutul Călatei. Trebuie spus că acum, din punct de vedere administrativ, Ținutul Călatei e cumva împărțit între două județe. Cea mai mare parte e județul Cluj și o parte mai mică, e drept, în județul Sălaj. Da. Să revenim puțin la porți. Mai țineți minte când ați făcut prima poartă? Da, țin minte foarte bine. Prima poartă a fost în 1993, cred că. Am făcut prima poartă în Sâncraie. În Sâncraie. Și prima poartă a fost sculptată de mine pe stilul sculpturii în adâncime. În adâncime, da. Asta a fost prima... Există și acum poarta respectivă, bineînțeles că... În primul rând, porțile din Ținutul Călatei nu sunt porți mari legate, cum sunt făcute în Secuime. Am înțeles. Deci, care caracterizează porțile de aici din zonă este portița mică pentru persoane, pentru oameni, care este acoperită și lângă ea există poarta mare unde se circulă, dar neacoperită. Care model e mai vechi? Cel în adâncime sau cel în bazorelie? În primul rând, în sculptura tradițională de aici din zonă s-a aplicat forma simplă, așa se zice, forma farfuriilor. Forma farfuriilor care reprezenta și erau numai rozete. Rozete, deci se vede foarte clar și în cartea... Puteți să ne arătați liniștit. Bineînțeles. Deci astea au fost primele porți. Asta a fost prima poartă care s-a făcut în zonă. Se cheamă tip farfurie. Deci așa arată ca și niște farfurii suprapuse. Așa, și pe urmă? Pe care erau sculptate numai rozete. Și rozetele erau de 4 feluri. 4 feluri. Care ceva. Da, sigur. Care, bineînțeles că se putea și mai complica. Dar în primul rând era
Silva Magoșului, deci rozeta cu sâmbură de prune, Așa, rozeta cu sâmbură de caise sau piersică, așa. rozeta cu petale drepte, dreaptă, ca tip soare și rozeta în vârtej, deci vârtejul. Am înțeles. Și de aici, din astea sunt tipurile de rozete fundamentale, din care se mai poate complica. Oh, ce interesant. Da. Cum am spus, deci asta era forma de sculptură prima. Cea mai veche. Sau s-a mai făcut în care s-a păstrat, deci decorațiunea era numai monumentalitatea porții. Deci nu era sculptată, minim de sculptură era pe poartă. Dar impresiona cumva poarta prin proporții, prin monumentalitatea ei. Da, da. După aceste modele de poartă au început să apară și forme florale. Deci atunci, după un timp, deja au început să apară și frunze, și flori, margarete sau tulipan. Așa, lalele. La momentul respectiv, toate portițele astea erau acoperite doar cu șindrilă. Cu șindrilă, da. Da, sau cu scândură. Deci aici se vede, asta este acoperiș cu șindrilă și ăsta numai era cu scândură. Cu scândura. Și după formele astea florale, tot erau în adâncime sculptate. După asta a apărut sculptura în relief sau în bazorelief, cum zice colegul meu. În bazorelief. Și după ce a apărut sculptura în bazorelief, a apărut sculptura în bazorelief, dar și în adâncime. Și în adâncime. Deci așa o evaluat, așa s-au modificat și gusturile și s-au diversificat. Exact. Am găsit câteva localități și în zona Sălajului în care pe stâlpii porții apar și personaje umane. La un moment dat chiar un domn călare pe un dragon, pe un valaur. Deci în Tetiș a fost un ezermeșter în satul ăla care atât de ezermeșter era, atât se pricea la... Ce înseamnă ezermeșter? Ezermeșter înseamnă că s-a priceput de la fundația casei până la meșteritul ceasului sau repararea viorii. Deci s-a priceput la toate. Era efectiv se ezermeșter înseamnă că omul care are mii de profesii. Da. E o grămadă de meșteri într-un singur om, da. Atât de ezermeșter era ăsta că inclusiv o falsificat și bani. Atunci și a fost și închis pentru treaba asta. Nu o falsificat, o făcut bani falși. Da, o desenat și o sculptat și balaurul și poarta cu balaurul respectiv din Tetiș. Și figurine umane, umane, care cumva au apărut un pic mai târziu decât, cum am spus, cu sculptura tip farfurie. Deci s-a văzut foarte clar că aici există și trăiește o comunitate de maghiari în 37 de sate care reprezintă o etnie și deci o populație compactă. Compactă, care nu prea au avut contacte cu alte, sau nu au vrut să accepte și alte influențe nici în portul popular, nici în sculptură și în lucrurile astea tradiționale. Deci asta se cu alte cuvinte, se explică. Zona sau ținutul Călatei, puțin mai tradiționalist, să zic, în care au încercat cumva să păstreze cât mai mult din specificul pe care l-au avut. Și poate în felul ăsta se explică și de ce în momentul de față încă sunt mai multe porți vechi, tradiționale decât în alte părți. Zona asta etnografică are și muzica lui specifică, și broderia, și sculptura,
și tradiția. Deci este o foarte interesantă, o structură și o regiune foarte interesantă a Ardealului, a Transilvaniei.